Spune despre el că este deschis, sincer și independent, că detestă minciuna și fățărnicia și urăște mai presus de toate lipsa de curaj în a-ți afirma propriile păreri și opinii. Iar opiniile lui sunt tranșante, pline de umor, nu respectă absolut nicio regulă, dar nici nu se abate de la adevărul lui. Martor privilegiat al comunismului, este gata să povestească istoria necosmetizată a soților Ceaușescu, dar mai presus de toate pe cea lui Nicu Ceaușescu, care a fost un prieten foarte, foarte apropiat. Doamnelor, domnilor, Serghei Niculescu Mizil. Serghei Mizil, fii atent ce vreau să te rog la început. Nu vrei, ai venit, trebuie să vrei. Ia prezintă-te, cum te-ai prezentat tu la telespectatori? Cum mă prezint? Așa, păi nu mă întreba. Cine e Serghei Mizil? Fă-ți o introducere singur. Serghei Mizil, pictor, actor, ginecolog, constructor, chimist, ce cu să le fac? Ăsta sunt. Dar un om sensibil, care nu vrea să arate chestia asta. Nu poți să fii artist dacă nu ești sensibil, nu? Eu la bază sunt pictor. Și de ce ai ales așa să nu arăți aproape niciodată faptul că tu ești un om extraordinar de milos, de omenos, de emotiv? Bănică, eu am arătat peste tot. Ți-am spus că am avut 1000 de emisiuni și am arătat că sunt pictor, m-a huiduit lumea. Când le-am luat familiile și cu băutură și cu alea, toată lumea am rupt ratingul. Nu mă vrea nimeni pictor și asta, ce să le spun? Dar nu mă refer Dar la în primul asta. rând că nu mă crede nimeni că am terminat pictura. Ba da, asta e clar că ai Stai terminat. mă, eu vorbesc de lumea care mă învârt eu și asta. Ai Când am făcut-o ajuns tu? la Frankfurt acum 50 de ani și am zis că sunt pictor, m-au întrebat, nu mai dau nume așa, oameni cunoscuți acum, cine ți l-a pictat cu cometre, că nu... Nu mai ai din picturile tale, nu mai ai doar una. Cocoșul, Atât, doar cocoșul, da. nu? Și mama. Și ce s-a întâmplat cu ele? Ce ai făcut? Le-am vândut cu cum ce s-a întâmplat? Cum? Le-am vândut. Cui? Nu mă, cu oamenilor, cu le-am vândut? Doar în piață, m-am dus în piață, bă, vreți tablouri. Le-am vândut în expoziții, în alea, ce m-am vândut. Deci ai avut multe picturi. Am avut expoziții aici, am avut în străinătate îmi vindeam mai mult decât aici. Și de când nu mai pictezi? După vreo 3 ani după Revoluție. Ce? A fost un declic? Păi n-a fost niciun declic. Pe mine m-a încurcat foarte mult chestia asta. Eu am zis că după Revoluție vor veni intelectuali, vor veni oameni care apreciază și a fost complet invers. Adică drepturile care le aveam în timpul burgheziei roșii, cum zic ăștia, după aia au fost inexistente. Te țin 25 de ani de vorbă. Deci, în primul rând, că ne-au desfințat Uniunea. Ne-au trecut la meșteșugari. Pe artiști, da? Artiști, da. Ne-au tăiat toate taberele, toate alea, tot. Deci, practic, atelierele plătim, sala. Deci, înainte, pe timpul lui, deci dacă terminai facultatea, cum am terminat eu, erai membru al Universității Plastici, aveai atelier care era gratuit. De la stat. De la gratuit. stat. De la stat. Așa, aveai sală de expoziții gratuită, aveai critică, aveai afiș, aveai toate astea. Îți luau pe lună. Nu mai spun că aveai materiale și astea la preț foarte mic de la Uniune, așa, și aveai pe lună, noi ăștia începătorii, luam, nu știu, un salariu de inginer, să zic, dar erau ăia bătrânii, pictorii mai mari, nu le dau nume, acum erau 50.000, adică aproape uitați ce luau pe lună, împrumut de la stat, înțelegi? Okay. Și o dată la 2 ani de zile erai obligat să faci o expoziție și îți cumpăra sindicatele, UTC-ul, gospodia de partid, externele, îți luau 5-6 tablouri de bani respectiv, cumva să se chituiască. Da. Înțelegi? Plus că erau tabere de creație foarte tari în toate județele, la pictură e mai ușor, dar la sculptură acum deci mai există ăștia. Și venea acolo, stăteai pe banii lor, îți dădea o piatră, îți dădea astea, lucrările, ăsta e o lucrare și restul îți luai acasă. Plus că aveai Mergeai în tabere din astea? Nu. Nu, da, știi că există. Nu. Dar de ce nu mergeai? Că nu mergeam. Eu am mers la Academia din Roma, unde tot așa plăteai în lei, aveai atelier, după ce lucrai acolo, să făcea o expoziție și îți dădea altă anvergură, pentru că venea ambasada, venea... Eu când am avut acum mi-a deschis o Frunzeti, dacă ai auzit de Frunzeti, da, că lumea te-ai auzit, dar tatăl mulți lui nu. Mugurel, știu. Așa, deci la nivel mare de tot și invitau și era o chestie oficială, adică nu acum cum mergi cu tablou în spate, bă, sunt eu unul. Adică Dar invitau. cum ți-ai descoperit tu talentul ăsta, vocația asta spre pictură? Că mie mi se pare la ce fel de om ești, știi bine, artiștii sunt nebune, au o doză de nebunie frumoasă.
Când ai descoperit că tu ai talent să pictezi? Singurul lucru la care făceam când stăteam liniștit era când desenam. Mhm. De mic ai început chestia asta? Uite așa de mic eram. Hai mă, zic, Cât câți becul ani de aveai? alternă. Câți ani aveai? Nu știu, nu mă luau cu anii și cu astea. Și tata n-a zis că nu e pentru tine când ai spus tu Păi cum să zic mă, că nu era, i-a fost cel mai bucuros. că te duci El la o nu știi că era școală? colecționar, nu? Parcă nu știi că era colecționar de artă, nu? Eram în casă cu Mărgineanu, cu Pacea, cu Mușceleanu, cu în fine, mulți Pictori, da, da. mulți pictori, da. Mhm. Deci a fost bucuros nu doar că Radu mergeai la Scovaliu, școală, nu, ci pentru că nu era bucuros că era la școală nu prea mergeam. iubitor mare de artă, tatăl Da, tău. adică evitam școala și desenam. Câți frați ați fost voi? Eu te întreb pentru public. 6. 6. Legenda urbană, nu știu dacă e adevărată sau nu. 3 erau adoptați și 3 naturali sau Da. e doar da? Da. Mhm. Tu ești fiu natural? Tu ce zici? Că nu, dar eu știu că da. Eu zic că da. Ești copilul natural. Era o modă în vremea aceea. Nu, n-a fost nicio modă, nu, asta e o vrăjeală. Dar atunci ce a determinat pe Păi eu părinți? știu, deci la ăilalți mai mari nu știu cum a fost, dar la Doru, deci știu cum a fost că eram mari, când așa. Au mers nu știu pe unde și au intrat într-o circă în asta de miliție, cum era pe vremea aia, nu știu ce căutau pe acolo, și era acolo, cred că muriseră, n-am vrut să spun niciodată exact, cred că muriseră părinții într-un accident și era acolo și a luat-o pe mama în brațe și a zis, nu, lasă aici le iau. Ne-a spus, bă, vin cu frate, vino, dom'le. Aveam posibilități, casă mare. Și relația cu ei e de frați, nu? Da, Mă nu mai gândesc. trăiesc doi. Da, eu am stat cu frați, adică n-am făcut nicio fel de deosebire, nici cu copiilor, nici cu nimic, adică cu nepoți. Mhm. Na, dacă am crescut în casă de mici împreună. Ce făceai când erai mic? Aveai prieteni? Când erai, mă refer la 6-7 ani, că n-ai fost așa zbanghiu dintotdeauna, cred. De mai mic am fost, da. Da? Păi nu ți-am spus că coșmarul meu a fost în viață când m-am dus în prima zi la școală? De ce? Nu puteam să stau la școală, nu știu. Direct pe geam am sărit. În prima zi de În școală, prima în zi de clasa școală, 1? Da, Și unde te-ai dus? acasă. Era Stăteam aproape? aproape, Ce școală generală ai făcut? da. Caragiale. Mhm. Primele zile de școală a fost un coșmar. Pentru că trebuia să stai închis Da, undeva? dom'le, în primul rând, aveam casă mare cu curte, cu bazin, cu alea, că să spun, am făcut parte din burghezia roșie și alea le-am avut, nu că am fost eu șmecher, că le-a avut ăla, eu ce să am. Ei, și când m-am trezit acolo în clasă, în aia, să stau, să sune ăla, să n-am... Dar îndrăzneau să-l cheme pe taică-tu la școală? Nu, mă, nu. Și venea cineva din familie la ședințele cu părinții? Nu te reprezentai singur de Nu, mic? de-aia și făcut ce am făcut în școală, pentru că nu aveau curajul și nu venea nici nimeni. Ce ai făcut mai mult decât Ca să înțelegi odată cine să vină, făcând multe înociri, a venit directorul la poartă. Pe Chiselef. La voi? Da, și era milițianul, înțelegi? Și a zis, cine sunteți? Sunt directorul Serghei. Serghei, m-am uitat, nu-l cunosc. Pleacă-mă de aici, de la poartă. Doamne, deci pe asta nu știam. Asta, Păi nu le spun pe te toate. știu eu despre tine, pe asta nu știam. Da, ai trecut, adică nu te-a lăsat nimeni repet. Note, cum erau? 5 pe linie. Aveau curaj să-ți dea totuși note mici. Păi ce altceva ce să facă? Una mi-a zis 5 cu milă și mi-a fost foarte milă. Plâns o săptămână. Deci, practic, tu ai trecut clasa doar pentru Bă, că bănică, ca să erai înțelegi fiu tu, de românește, nomenclaturist. ca să înțelegi că asta am spus-o și a murit toată lumea de râs. Deci când am mers la școală, după aia eram la Caragiale, da? Da. Și eram cu încă doi, Marinescu și Peștișan, amândoi sunt morți, și director și directoarea ajuntă, bărbatul era șeful Marele Stat Major, pe armată, tare tot. Și când am mers acolo, am luat o minge de basket și dădeam să sparg lampa aia din candelabru de la Caragiale, înțelegi? De Și ce? să fac ceva, nu știu, așa am avut o pornire spre Artist. carte.
Și dădeam cu aia și vine directorul și cu aia, cum te cheamă? Peșteșanu eliminat, cum te cheamă? Marinescu eliminat, cum te cheamă? Serghei Necruzir, a scris pe minge, să nu o pierzi. Hai mă, nu cred. Da, mă, Asta e cum dacă legend. spun ce dracu, da. Și de atunci am evoluat. Dar aveai succes la fete? Era ușor, nu că sunt frumos, că frumos n-am fost niciodată, dar gândește-te că eu atunci aveam Mercedes decapotabil, n-aveam nimeni, aveam șalupă la Znagov, erau ștandurile pline, mi-era ușor să agăți sau să faci sau nu știu. Oricum ieșeam în evidență, cu părul ăla până aici, cu mașină decapotabilă, cu alea. O secundă. Vile la Mare, vile la Znagov, vile la Predeal. Tu ai avut 2 căsnicii, adică o ai încă pe a doua, Da. Cora de o grămadă de ani. Da, Ai mai avut o soție? La Da. ce vârstă te-ai căsătorit? la 20 de ani, nu, De vreme, oricum. De vreme, da. Dar poți să nu mai știi la ce vârstă te-ai căsătorit prima oară? Păi nu știi că am făcut acum o anchetă și nu știu nici unde a fost nunta. Dar știi cine ești? Adică dacă îmi pun întrebări? Nu ți-am spus la nuntă cum a fost? Adică eu știi, când eram pe bancă și Păi, aveam o curte imensă, mare, îți dai seama că nu știu. Prima nuntă, Prima da? nuntă, că a doua n-am mai făcut. Și la distanță de vreo câteva 100 metri în curtea aia, ci mai mult. Și ea era acolo în niște rochii vapuroase, eu eram cu Nicu și cu Ghiuri pe bancă și eram și obosit după nuntă, normal, că orice înțeleg. Și zic, mă, dar cine e aia? Și ea era mireasă. Da, era niște rochii vapuroase să mă agite, tata. Băi, idiotule, e nevastă ta. Deci tu ți-ai N-a pregătit. durat mult, Cât a durat? nu știu. Ce înseamnă mult? Lanțul de iubire s-a rupt destul de repede. Eu de aici trag concluzia că tu ți-ai petrecut noaptea anunții cu Nicu, practic. Nu, dom'le, nu, s-a băut și s-a uitat, nu? Ai uitat de mireasă, mă? Eram acolo, beam o bere dimineața, eram afară în curte, era frumos, am uitat că, nu că am uitat că m-am făcut nunta. N-am recunoscut după aia că era vrea să mă atragă niște rochi vapuroase, n-are, de-abia o vedeam, ce ne ia, mă, frate? Te-ai căsătorit din dragoste, asta e clar, nu? Bă, am vrut copil, Așa de mic? ca să fie apropiat de vârstă. Și nu e bine. Ba da, e foarte bine. Bine și cu Smaranda, dar și cu eu sunt prieteni, adică nu spune niciuna tată. Serghei, bă, termină cu aia, bine. Și la cât timp a venit copilul? Cât de repede? Nu știu, cred că un an, abar n-am. Mhm. Smaranda este Smaranda. fata ta. Când s-a născut, ai fost la spital, cum fac tații? Nu. Te-ai dus? Nu? Și ce-ai făcut? Adică pot să intuiesc, Am băut dar un aș vrea șpriț. să spui tu. Ai băut un șpriț Păi, dar nu era normal de bucurie. de bucurie. Dar îți mai amintești cu cine a fost șprițul la nașterea primului tău copil? Nu mai țin minte. Dar Nicu sigur nu lipsea, nu? Nu, că cu el, perioada asta cu el în casă, nu? De când a început prietenia voastră? De la școală? 14 ani sau 15 ani, habar n-am. Nu, de la munte. Și a durat până când s-a stins Nicu. Da. Cu perioadă în care nu ne-am văzut. Perioadă lungă. Dacă acum la anii pe care i-ai și nu-i arăți, adică ai 102, arăți de, De 105. de 105, Luați la recurs. cum spui tu, e o glumă. Poți spune că a fost cel mai bun prieten al tău? Nu, printre cei mai buni prieteni ai mei. Pentru că cu perioada, cu unii am rămas până în ziua de azi. Cred că am avut perioada de când maică s-a avut dreptate într-un fel să-l despartă de mine, logic. Dar am avut o perioadă în care nu ne-am mai văzut. Adică... Când l-a mutat Elena Ceaușescu la Da, Sibiu. mă, deci când a început cu șucărul și cu mine și cu alea, eu l-am luat-o pe drumul lui, am luat-o pe drumul meu. Ce fel de om era Nicu? Bă, ăla era sensibil, nu eu. Circulă legendele astea urbane despre el. Minciuni. Uite, da, chiar aș vrea, că eu mi-am notat câteva și o să ți le citesc. Să vedem, să-mi spui ce e adevărat din poveștile astea sau ce nu. Că mai toate au fost făcute lângă tine. Se vorbea foarte mult la un moment dat despre faptul că viola femeile la beție. Niciodată. Că le agăța, că scotea, că Niciodată a avut 4 femei în viața lui, dacă eram în locul lui. Era Scamonaco acum. Bă, și vindeam pe toți. Uite ce Să zice, zice presa până la urmă. S-a spus că a avut o relație cu Nadia Comăneci înainte ca cea mai mare gimnastă româncă să părăsească țara. E adevărat?
Bă, știi de ce nu vreau să mă bag aici? Aia este o sportivă care e cea mai mare sportivă care a avut-o România, nu? Și... Păi nu te bagi. Păi nu să mă bag, e o singură chestie, că și tu înțelegi. Dacă ea a zis că nu, ce să mă bag eu? Era chiar și frumos și bine dotat, dacă te interesează. Da, nu cred că Păi asta și ar fi atunci- fost problema. Da, Nu înțeleg de toată ce lumea- nu-și asumă chestia Pentru asta, că foarte multă lume a blamat-o pe, bă, după Revoluție, 99%. Fii atent că niciodată nu s-a luat de el sau de persoana care au fost ăia îndepărtați. Ăia care au fost apropiați au mințit, au negat și au zis că n-au fost și n-au făcut și nu știu ce. Plus că dacă te uiți în istoria noastră, ăia apropiați i-au mielit ce au și făcut, nu? Că Da. pe el oameni de casă. Dar dacă te uiți în afară de 2-3 persoane, pe uite-te, nu vreau să dau nume acum, oameni care au fost al doilea după Ceaușescu pe asta, la proces până am fost anticomunist. Nu dau numele că vreau să mai mă cer cu familia, că deja mi-am luat atâtea ce. Pe cum ai fost, mă, dacă ai fost secretar putere central al doilea anticomunist? Te-ai băgat ca să-i faci? Adică nimeni nu și-a asumat și toți, și ăia cei mai apropiați, ăia au dat cel mai mult și ăia au mințit cel mai mult. Da, poate le era frică. Ce nu frică, știu. mă, după aia? Mă uitam la Marc Cântăreț, care stătea lângă mine, care a făcut bani grei cu Nicu și cu ăștia, avea părul cum aveam și ăsta, cânta, că nu vreau să-i dau numele, că Dumnezeu e mort Zi-mi acum. o melodie. Și care povestea nici melodii, video mândră Ești pe conductă, da. Înțelegi? Și după aia povestea cum își prindea părul cu clame, cum făcea, cum venea, că nu știu ce, când stătea acolo, unde avea eu, la mare. Zi-mă, Costinești, în vilă, toată vara, cu mie, cu alea, cânta și făcea saci de bani. Bă, ce nu, da, m-am fost acolo, asta a fost. Bă, mie de-aia, mă, iubitul meu, da, m-am făcut, asta a fost, asta am făcut. Bine, dar tu sub comunism n-ai făcut, adică în afară de faptul că ai fost fiul tatălui tău, Atât, da, dar nu pot să spun că n-am trăit cu bine, ăla, la că cât nu de am cunoscut pe tâmpiți ăla, că erau n-am cunoscut pe comuniștii, ăla, ar fi nu? putut să te A? angajeze și pe tine Unde să mă într-o funcție angajeze? de partid. Adică, Cine? nu, comuniștii, asta zic. Păi la Ceaușescu mi-a spus că oamenii ca mine au și căutat în România. Zic, mă duc la Francoforte. Spune presa în continuare că prima despre care s-a vorbit a fost Donca Mizil, fiica lui Paul Niculescu Mizil. Relația dintre cei doi a durat aproximativ 10 ani, din 69 până mai mult. Cred că Îți spun ce 15, scrie da. presa, până în 79 și a fost întreruptă la cererea Elenei Ceaușescu. Nicu și Donca ar fi așteptat un copil, dar aceasta a fost obligată să avorteze, un episod care i-a afectat enorm pe amândoi. Da. Băi, și aici e o poveste, că, de exemplu, tata și cu Donca, Dumnezeu să fie pe amândoi, nu au vrut să discute niciodată despre acest subiect în presă. A discutat o rudă de-a mea, care nu prea mai e rudă, de nervi care am acum. Înțelegi, a fost o chestie între ei și, cum să spun, da, mă, s-a opus foarte mult la chestia asta, care, n-am înțeles de ce, dar în fine, sunt treburile lor. Dar, cum să spun, eu la un moment dat eram șucărit pe chestia asta, dar tata mi-a spus, bă, tu nu vezi că cum e destinul ăsta, că e de film indian. Am stat cu noi în casă, după aia l-a separat, după aia l-a făcut, l-a dus, în fine s-a întâmplat ce s-a întâmplat, după aia au ajuns la pușcărie împreună, Nicu nu mai vrea să mănânce, tata îi dădea să mănânce, tata când Nicu n-a ieșit de acolo, venea și spunea, mamă, tată. Mi-am dat seama că a fost o dragoste mare de tot. Știi că eu mai cochetam și cu lumea mai dezghețată, da. Și mai așa. A venit la Revoluție cu o poză de la Nicu de pe dormitor și uite, bă, pe cine a găsit după asta, și era Donca. Noptiero avea, da. Eu nu i-am spus cine, dar m-am mișcat așa o chestie. Deci săracul a rămas cu... Bine, a și vorbit după aia înainte să moară. A vorbit cu ea. Da, pe Donca are pe Dan Sonia, care e un, bine, pilot, comandant instructor pe basă, adică niciodată nu s-au opus, adică vorbeau, adică n-a avut au mers la învățământare și el, adică n-a avut o chestie asta de oameni primitivi. După Revoluție, ea se căsătorise, Donca. Era căsătorită, da. Era căsătorită. Da. Când a ieșit de la pușcărie, Nicu, în 90 parcă a ieșit sau 91. Nu mă lua cu datele. Nici nu contează dacă nu ți minte. Știi că nu ți minte. Te-ai dus cu Mădălin Voi, cu Mihaela Ceaușescu. Da, și acolo sunt povești diferite puțin, la diferite fiecare, puțin. da. Tu știi foarte bine că ești fată deșteaptă. Când mă duceam eu într-o alimentară, n-am mers în viața mea alimentară și să văd că cumpără, să dau seama că ai șter. Deci asta a fost o poveste indiană, care nu știu de ce a făcut-o, că eu n-am cumpărat pâine până acum.
Știi foarte bine că am avut Da. de ce. Te referi la povestea Mihaelei Ceaușescu, Dacă nu? mă întreabă lumea de ce, pentru că nu mănânc pâine. Da. Te referi la povestea Mihaelei Da, Ceaușescu? de ce când ai și m-a sunat? Nici acolo nu l-am înțeles atunci, că eu am venit cu, nu cu Mădălin, că deja stătea, făcuse schimb de casere, în fine. Eu am venit cu Tache Mihai, care a plecat de mult în America, care și acum are la mașină nume Nicu. Eu nu am înțeles acolo pe Nicu, când mi-a zis, băi mă, te scot, te bag în portbagaj și te scot. Știi că mă pricep la astea foarte bine, Da. că sunt foarte orientat în spațiu. Să-l scoți din țară? Da. Sau? Păi dădea zilor unde și n-a vrut. N-am înțeles de ce niciodată. Unde ai fi vrut să-l duci? Păi dădea zilor ce țară. Păi au și vrut să-i scoată. Și n-au vrut. Că au vrut să ia și americanii și pe tasul și pe măsa, nu numai pe el. Acum spune Ce a ăștia. spus de faptul că i-au executat părinții pe soții Ceaușescu? Păi îți dai seama că era foarte mișcat în primul rând ce mi-a spus atunci, că îi punea în continuu execuția, înțelegi? La închisoare îi puneau Da, filmul? da. De ce? Ca să-l terorizeze, nu? Ca să spună ce? Nu se spună, lor era frică de... Băi, ei știau ce au făcut. A urmat relația cu Daniela Vlădescu. I-au plăcut vedetele destul de mult. A avut o legătură și cu Janina Matei. La un moment dat știu că a venit Janina Matei în țară. Exista o legendă că i-ar fi băgat furculița în obraz. Deci toate sunt toate zvârjeli. Da. La Revoluția cu cine l-a prins? Cu Daniela Vlădescu? Cu Vlădescu, care l-a și turnat și care l-a și adus L-a și la- părăsit chiar l-a atunci, părăsit. nu? Bă, ca să îți dai seama că asta, nu o să uit toată viața mea cum era Nicu de... Toată că veneam la pescăruși, pentru că acolo se consuma. Da. Celebrul restaurant pe malul din- Herăstrăului. Și eu veneam și îl văd acolo că era cu un plutonie major și stătea așa. Și Singur la masă. singur, nu mă în parc până să Ah. ajunge acolo. Mhm. Și eu zic, ce vrei mă, Nicule? Și am văzut că stai așa, nu se uita. Zic, mă, ce vrea asta? Și mă duc că îl certa un plutonie major. Și zic, bă, i-a arătat cine sunt, da, și era că legea e pentru toată lumea. Când i-am dat o palmă la serie și că a plecat încolo, zic, mă, cum să stai mă la ăsta? Ce cu ești nebun la cap? Îl certa de ce? Că... Eu știu ce făcuse el pe acolo. Eu mâncam de cap de la prima Da, nu înfățișare. știa că e fiul lui Ceaușescu. Ba, i-a spus, mă. Dar dacă era moale, nu era pregătit pentru fiarele sălbatice. A, și tu ai zis să-i dai meditații, nu, Nicu. Nu m-a enervat ăla, adică ce îl ținea pe ăsta? Cum a fost? Ai cunoscut-o și tu pe Daniela Vlădescu? Eu știu, bă, Daniela Vlădescu la primul bărbat. Cum era relația ei cu Nicu? Nu am stat în acea perioadă. Nu ai fost... Nu. Nu am fost intim în acea perioadă. Dar Ți-am pe spus. Poliana, soția, Hai, mă, lasă-mă ai cu- cunoscut-o? Normal că am cunoscut-o. Și aia ce vrăjire a spus după aia. Nu știu ce a zis. Toți după aia s-au dezis că, va, eu, bă, că... și pe aia a băgat-o pe că fugea Nicu ca Dumnezeu de ea. Dar poate nici ea nu și-a dorit căsnicia asta. Bă, ea era făcea parte din activul ăla care vreau să, de partid, care vreau să ajungă în Să funcție crească, și asta da. și făcea orice, nu că am înțeles că, nu știu, nu că n-am avut nicio funcție. Știi că am avut nicio funcție. Am înțeles că nu puteai să ajungi dacă nu erai membru partid, director, mirector, toate astea sau ce te făcea pe vremea aia. Da. Eu n-am fost director nicăieri. Elena Ceaușescu a plăcut-o foarte mult. Dar cum a reușit Elena să impună lui Nicu te căsătorești cu fata asta? Bă, asta e și enigma mea și asta e și enigma urmașilor. Că știi că am o relație foarte bună cu Nicolae Ceaușescu. Da, cu Brinchi. Cu Brinchi, nepotului, care stau în fiecare zi, nu știu cu ce îl domina, dar îl domina. Îl domina și avea o relație care pe mine m-a încurcat. Era odată Valentin, eram la mare, zic, unde bă, vine ăla că să bem un șpriț după asta? Și mi-a zis, e în anticameră la tata, la mare. Adică copilul făcea anticameră la tasul în vila unde dormeau, stăteau. Nu mi s-a părut ceva complet aiurea. Bine, nu făcea nicio anticameră că nu vedea pe tata. Bine, poate îl pregăteau pe Nicu pentru a prelua Dar nu știu că a puterea. avut o influență foarte mare asupra lui. Ea sau el? Ea. Ea. Ea avea asupra tuturor, nu Elena? Ea, da. Asupra mea nu. Nu, asupra ta nu. Te-a dat de 2 ori afară sau... M-am ți-a băgat zis în batalionul disciplinar, nu mai dat voie să mai vin în România, trebuia să fug. Mi-a făcut de toate. Dar acum dacă stau să mă gândesc așa, bă, bună dreptate. De ce? Pe la ce făceam, cine? Pe ea dacă făceam acum ce făceam, eram la pușcărie în 3 secunde. Putea să fie și președinte și orice. Cu Valentin Ceaușescu ai păstrat legătura? Mai E bineînțeles, vorbești? da, da.
Valentin e un băiat discret, un băiat care își vede familia lui, n-a vrut să apară, n-a vrut să implice. Și foarte deștept, am înțeles. Băi, și Zoia, că uite, nu mi-ai spune de Zoia, deci Zoia era matematician și îi poartă o teoremă, îi poartă numele în America. Nu știu, teoremă, poate mai explic greșit, știi, cu matematica eu am cochetat mai puțin. Mie mi s-a părut, adică... Și Valentin, băi, Valentin în primul rând că a făcut Fizician, da, Oxford, Da, a făcut pe alea, pe da. cine făcea? Că au mai mers mai mulți, nu mai le dau numele și au stat 2 zile de afară. Acolo nu era Da, că... acolo nu reziști dacă nu Păi dacă ești nu un știi, student interesat bun. pe aia că ești Da. ăla. Știi să ai bine, oricâți dacă nu bani. știi, da. Da. Pe de altă parte, Și când a fost Zoia la Pârnaia, au venit aia de la Institutul de Matematică și asta și au așa, și pe Valentin au venit și l-au și la chemat Institutul înapoi. de Fizică De fizică Atomică. atomică, Măgurele. Da, da. De ce nu crezi că nu vrea să apară public? E foarte discret, cum spui tu, dar poate oamenii ar fi curioși să audă și partea Nu vrea, lui. absolut nu vrea nimic. Crezi că Nu. se teme? Nu. Nu-l interesează, cred. Adică nu-l interesează, dacă acum vorbesc despre familia, nu-l interesează multe lucruri, pentru că a vrut să mai facă mulți mai chestii și nu vrea, așa e el mai... De el așa a fost tot timpul, de tânăr. Adică el stătea deoparte, nu se băga cu noi, citea. Citea și avea boala Sportul. cu fotbalul care a făcut performanța care a făcut, a fost datorită lui. Te referi la Cupa Campionilor în Cupa campionilor 86. și încă o cupă am luat atunci, campionul și încă una. Supercupa Europei, Supercupa, da. Ceva de genul ăsta. Care nu s-a mai întâmplat. Da. Cu Zoia te înțelegeai? Da. Și cu Mircea vorbesc acum, care este un băiat deosebit și un om de mare calitate și un... Mircea Opran, soțul. Da, și un om de Și un cultură, intelectual, intelectual, absolut, nu absolut. vrăjeală. Cumva Nicu a fost victima dintre cei 3 copii. Victima Elenei în sensul că l-a ținut așa mai sub papuc pentru că vroia să-l vadă președinte sau pentru că era cel mai mic și îl iubea cel mai tare, habar n-am. Pentru că ceilalți au avut cât de cât libertate. Cred, părerea mea e că el era care o asculta, că Valentin nu asculta, Zoia nu prea o asculta. După aia am avut o relație bună, după ce s-a căsătorit cu Mircea, cu Zoia, cu ce am înțeles de la ei, că nu mergeam eu în casă. Cu mama ei și cu... Mă, s-a cu tasul, da. Taică tu ce spunea când îl chema la partid sau îl chema la cabinet Elena Ceaușescu să-i zică de tine, să... Nu, i-a zis o singură o singură dată a venit acasă, că m-a dat în ședință de comitet politic executiv, nu știam eu ce aia, mi-a zis, m-a citat și a zis exploatarea omului de către om, tendință de căpătuială și umilirea muncii. Tu. Eu, pe nu el. Adică te rog să detaliezi, că nu... Eu știu ce era în mintea lor. Pe cine exploatai tu? Nu știi că am avut oi, am avut alea, am făcut toate combinațiile care au fost exploata posibile. omul animalul, nu omul... Păi nu, că trebuia să fiu eu ciobanul, să fiu asta. Nu știu, domnule, cu oile, mie mi-a scăpat asta, eu știu alte povești. Păi nu, l-a arestat și pe Chichean, i-a luat oi de 1.000.000 și ceva de lei. Cui? Nu, tovarăș de-a meu. Le-am luat oi, domne. Când? Nu știu când. Înaintea lui Becali? Ei, aveau de Nu, că mici, l-avea mă, taică-su, nu. da. Eu am luat, noi am Și unde luat. l-ai luat, pe Chiselev? Nu, aveam la Budești. Și cum te-ai gândit să-ți iei oi? De Păi ce cu n-ai niște, adus nes? cu niște machedoni, cu cine vreau să iau, nu? Care erau experți. Da. Păi nu m-au arestat și cu oile, adică m-au vrut să mă aresteze cu oile. Și ai cumpărat câte oi? Aveam vreo 200 de oi. Și l-au chemat pe Stai puțin. cum a ajuns la Elena Ceaușescu, Păi, că asta nu auzit înțeleg. aia că am oi și că făceam contrabandă cu miei și cu brânză. Așa. Că n-aveai voie să tai miei atunci, că vrea să facă el șeptelul, eu nu mergeam în toate figurile. Nu știi că nu mergeam cu miei în valiză cu aia, mergeam cu miei în portbagaj și mă opresc că ea. Bine, aveam un rubește cifre, înțelegi? M-a oprit aia și m-am așezat cu pe capotă și am început miei. Făceam, făceam așa. Și la ce ai, domne? Făceam, ce ai miei? Da, și ce faci? Îi duc la munte. De ce? Păi sunt pictor. Grigorescu picta Carcuboi, eu pictez miei. Nu, îi tai, cum să-i tai, domne? Mă duc să-i... Hai bă, Serghei, termină. Vai. Și a evoluat. Și a aflat Elena Ceaușescu că sunt cu... Aveam la Budești, luasem fermă, i-am căpiat și pe ea acolo. Înțelegi? La mine șprițuri, să te iau miei, să făceau cu
toți sportivii, cu toți ăștia. Și eu venisem de la Los Angeles, îmbrăcat frumos, cu piele, cu alea, că călătoream pe vremea aia, făcând parte din burghezia. Și steam cu el acolo, când venea o salvare pe o parte, o salvare pe o parte. Și zic că asta e gardă, cu cine dracu, venea salvarea în București, venea salvarea la țară acolo. S-au ciordit aia cu blănurile, cu toți aia. Așa și am rămas eu, n-aveam voie cioban, că trebuia să muncești tu. Cred că de acolo a venit cu asta. Stăteam acolo îmbrăcat în pantalon de piele, cu o sticlă de whisky în mână, uite pe mine, și mecherul la care a venit procurorul. Și a zis, cine e ciobanul? Eu. Fă câțiva pași. Zic, de ce vrei? Fă câțiva pași. Am făcut, că trebuia să vină uile pe mine, înțelegi? Să te urmărească, da. Așa e la cioban. Da, Dar merge, da. pleacă, de unde să știu eu? Da. Dom'le, nu merg cu el pe tine. O zi merg, o zi nu merg. Azi nu merg. Arată-mi degetul dacă ai bătătură. Era ca duminicile, știi? Unul be cu Unde-s par, mie? unul be fără Au par. mielit de moli, mă. Și după aceea? Un alt macedonian meu, săracul ăla, i-a confiscat de 1 milion și ceva de lei pe vremea aia. Wow. Dar se spunea că era un cioban care avea bani să-și ia elicopter la Dimică, Revoluție. ăla era Da? la Sibiu, prieten cu Nicoasta. Așa și Deci nu era legendă, Nu. chiar... Nu. Și ce face? Și-a luat A murit. elicopter? A murit? Bogat, bănuiesc. bogat, a asfaltat drumul, da. Și după aia m-au chemat la Comitetul Central să scriu ce am făcut. Și eu m-am dus trebuia să le vinzi unul care dacă avea adeverință. Și ce ai făcut? Eu mergeam așa prin porum cu oile și a ieșit unul în față. Ce ai bă aici? Zic, voi, ce faci cu ele? Nu știu, mi-le dai mie. Și le-am dat. Cum dai fără niciun act? Hai, dă-mă mâine la mișto, du-mă ăsta de porum. Căutați oile. Și apoi l-a chemat pe taică-tu. Nu, după aia o ardeam la Intercontinental cu mese, cu alea, cu icre negre, mai mă spălam pe față. Pentru că se făceau foarte mulți bani prin contrabandă, Te prin spălai pe alea. față cu icre negre? Da, dom'le, cu câțiva sportivi de renume mondial. Pentru nu ten începe. sau pentru ce? Nu, că eram de băutură. Nu începe să întreb cu ce sportiv? Da, nu începe, că nu merg, că nu. Cu cine? Nu știu, cu mama. Și după aia veniseră de afară, de la națională, și vânduseră 364 perechi de blugi și telefoanele alea care le puneai în alea, că se făcea contrabandă. Da. Și Se eu vinde și toată lumea. orice era produs Orice de se import. aducea. Exact. Înțelegi? Și ne-am bătut în mașină, ca să vezi ce ordine era pe vremea aia, cu vreo 100 ceva de mii de lei, nu știu câte, o dacie ceva. Ne-am bătut și filmatoi, am pus-o așa în fața casei cu ușa deschise și ne-am dus sus, cu banii acolo. Și a stat o femeie care vindea lapte și a zis, nu s-a apropiat nimeni. Și am dat, nu știu, 5 milioane de carte. Deci pe vremea nu e. Acum ia lasă acum un covric dacă l-aș ști, rămâi strigoi. No, ți-l ia din mână, nu Ei, și de la mai a toate pus să astea și scapi. cu străinii și cu băuturile mele la Inter și cred că asta l-a dus și că nu munceam, nu știu ce. Nu știu ce i-a venit să zică. În Și a venit tinerețe- tata acasă și mi-a spus, zic, nu mai spune că sunt emoționat rău de tot. Vine să, nu te bă cu fraierul tău de aici și cu... Îl Ce discutați voi plăcea taică-tu pe Nicolae Ceaușescu? Ce părere avea? Taică-tu fiind un erudit. Băi, Printre puținii conducători bănică, ceaușiști nu care era am- extraordinar nu, de nu inteligent. Nu era printre singuri. Au Am fost zis mai mulți printre cu puținii. carte, au fost mai mulți. Da, dar nu mulți în comparație cu câți erau la conducere, asta spun. Da. Avea școală, vorbea trei limbi facultăți. străine, bineînțeles, era Rectul extraordinar atunci, de nu știi pregătit. cu cititul, în diagonală? Nu. Stăteam la un meci și aveam casa mare, nu avea niciodată în partea mea. Și mă uitam la un meci și aveam paharul de vodcă în buzunar, la pijama, înțelegi? Și mă uitam și el n-a vrut niciodată. Vine pe la vreo 3 noaptea. Ce faci aici, bei? Zic, da. Și mă uit la meci. A rămas mut. Și a zis, uite, iau o carte și o citesc, că știam în diagonală. Nu știam cât să știe. Uite, eu citesc în câteva minute. Fii atent. Iau paharul până la aici, beau. Și a plecat. Nu mai vine niciodată. Avea memorie, să știi cum se cheamă asta, memorie fotografică. Nu mă, ci că e o tehnică. M-am interesat, că eu n-am crezut că poți citești unul în diagonală. Ei le primești și pe ale le deduci. Trebuie să ai o anumită capacitate să poți Să face deduci, chestia da. asta. Eu nu deduc nimic. Da. Una din cele mai tari mi-a spus ăștia de specialitate că una din cele mai tari biblioteci care au văzut în viața lor. Da, așa a fost. Bolnav cu cărțile. Și Cărți și nu numai, tablouri. iubitor de artă, că ai spus, ți-au rămas tablouri de la tata? Nu. Cum, n-au rămas familiei măcar? A rămas lui Arestul Fraților. Tu n-ai vrut? Nu mi s-a dat. Aici vroiam să ajung. De ce? Abateri repetate. Dar aveți în familie, nu, pictori? Grigorescu știu că ai... Dar tu mai vrei să mă spargă acum să le spargă casa? Nu, ai mă, Serghei. Grigorescu, Pătrașcu, Lucian, Baba, Ciucurencu, tot cine vrei tu. Doar români? Numai români. Numai români. Avea boală cu românii. Serios? Nu achiziționa? N-a fost niciodată tentat să-și Pentru că ia? avea și tendințe puțin
regionale cu România cu astea. Da. Disperat era cu asta. Cu naționalismul ăsta, Dar a venit sau cum odată, să-i nu știu, spunem? eram acolo la masă și a venit turbat că s-a dus în Moldova și cine era, Kosygin sau nu știu, era un rus din ăsta și i-a spus ăla, dar ce bine vorbiți moldovenește și a nebunit ăsta. Nu că e limba noastră cu asta. Păi, cam așa este. Păi, cam așa este, dar dacă, și la cine a folosit? Ce a zis tatăl tău la Revoluție? Serghei, ia tot ce poți și fugi. Nu văd nimic, n-a zis nimic. Se aștepta, știa că urmează? Nu. Dar și aici a fost o poveste care tot presa a trucat-o și a făcut-o. Deci, cum să spună, el stătea în casă când a început să se tragă, dar nu s-a tras în lume, că eu eram acolo. Au tras în sus, atunci a zis că el nu mai merge, dacă e cu armă, cu astea, el merge cu vorbele, nu cu chestia asta și după aia, în fine, l-a luat a venit cu armele, l-a băgat acolo, dar nu asta este important. La Revoluție l-a pus lumea în, ce a fost la CPUN? L-a pus acolo vreo câteva luni ministru, lumea l-a pus. Tata a ieșit, toți au plecat și tata a ieșit prin mulțime. Din ce? Da, că eu i-am spus, bă, un pitic era, că ce-au știut, zic, bă, de ești nebun, că știi ce semna acolo, unul dacă țipa sau dacă ridica ceva, îl sfâșiau. Nu mă, l-au luat și l-au dus și l-au pus acolo. După aia m-am încurcat pe el. Eu până atunci n-am avut vorbe cu el, știi foarte bine, da. Să știe și lumea, n-aveam ce discuta pentru că el era în o altă tabără, eu în altă tabără. Eu eram cu băieții de la Frankfurt, care veneam cu o blană, veneam cu un video, veneam cu ceva, era cu băieții de la Cepex care nu veneau cu nimic. Înțelegi? Și după aia tu, bă, mă duc, ies de acolo. Zic, bă, dacă ești de acolo, fratele tău, Ion Iliescu, te leagă, pentru că ăsta era cu rușii și el a fost tot timpul împotriva rușilor. Că eu mi-am dat seama că era, cum îl chema, pe Ursu, care ăla era mâna dreaptă a lui Ceaușescu și care era tot cu rușii, l-au făcut membru al Academiei așa și l-au scos din proces și la revedere. Imediat atunci, în 90. Pe loc, da. Și am început să discut cu el și a zis, bă, dacă nu mă duc la pușcărie, acum îmi dau seama. Atunci eu cu mintea mea zic, bă, ăsta e nebun. Dacă nu mă duc la pușcărie, o să zic că lumea că am fost un trădător. Nu pot să fiu cu ăștia când am fost cu ăla. Înțelegi? Și eu zic, bă, eu mă gândeam din poziția, cum să mă duc la pușcărie dacă pot eu tundeam. Înțelegi? După aia l-am înțeles cu toată chestia asta și cu tot ce a făcut. Și, bă, omul a crezut într-o idee. Nu ți-am spus și la proces cât am furat-o? Nu. Nu. Deci a venit, mi se pare că Cerveni și astea să vină în partidul... Avocatul, da. Să vină în partidul liberal și asta, nu, că el a avut un singur partid și erau acolo în sală și eu eram cu unul mai mare așa. Să văd ce se întâmplă și eu în sală. Adică un Un tovarăș de-al meu. Da, interloc. Și... Bă, a fost singurul pe care l-a aplaudat sala, că toți au început, că n-am fost așa, că n-am fost așa și omul s-a ridicat și a zis... Tatăl tău s-a ridicat. Da. Și în primul rând că toți începeau cu dictatorul, dictatoarea. Și ăsta a spus, dom'le, Elena și Nicolae Ceaușescu, de ce? Pentru că ăștia oameni cu ăștia am muncit. Dacă ești dictator, să și eu dictator. Și vreau să fim pedepsiți pe ce am făcut, nu pe ce ai inventat. Ca după aia s-a dovedit tot că tot a fost invenție. Și a zis că, dom'le, am fost comunist și acum sunt socialist utopic. Și eu nu înțelegeam. Și ne întrebam pe la băie, de bine sau de rău. Pe la habar de-am nici ori să moară. Și l-a aplaudat sala. Adică omul care e cunoscut. Și a zis, bă, dacă aș rămâne acolo, m-ar condamna ca pe un trădător. Nu pot. Am fost cu ăștia, mă duc cu ăștia, toți sunt acolo și eu afară. La proces mergeați toți frații? Da, el a prins puțin din procese, că el nu a prins pe alea primele, el s-a dus după mult timp. S-a predat, adică s-a dus. L-au luat. L-a luat practic, Iliescu, da. Iliescu cu tovarășul lui de unchiul. Se cunoștea cu Iliescu? Nu se cunoște în casă, era unchiul, pe cu Ceaușescu scandalurile pentru Iliescu a avut. Și unchiul ne-a băgat pe toți pe la pârnaie de la mai fost oameni. Iliescu a locuit la voi în casă? Nu, dumne, stăteam știi unde a locuit, dacă te interesează? La tata lui Brinchi, 6 ani sau 7 ani, 8 ani. La familia Ceaușescu. Și de ce după atâta timp? Adică era frică de taică-tu sau de ce a ținut neapărat să-l închidă? Era cu rușii, clar. Nu mereu de la început. Deci toată lumea care au venit, militarul, toți oamenii rușilor.
Și taică tu nu era. Păi, dacă s-a luat cu ei, nu știi că în 60 ceva nu s-a retras de la când a vrut să-l omoare, că de la singurul la nivel de secretar al Comitetului Central s-a retras de la Budapesta, de la conferința aia. L-au dus în alte mașini, toate astea. A făcut tot timpul el cu rușii. Cât a făcut închisoare tatăl Nu tău? mă întreba. Ieșea, intra. A, de mai multe ori. Păi făcea cere în alea, îi dădea drumul acasă să facă nu știu câte zile, să întorcea. Și după ce a scăpat, După ce a scăpat, a zis că luptă să-i scoată pe Nicu și pe aia și să lua alea să ducă la drepturile omului, la alea, tot făcea, venea oia, tot îi căpia că nu sunt condiții, că apă cu bier, cu prostii din astea. de cine a fost cel mai dezamăgit așa din cei cu care muncise până în 89 tatăl tău? Dezamăgit din ce punct de vedere? Din punct de vedere așa, al prieteniei, al caracterului, al... Pe 99% au zis că n-au fost. Deci de majoritatea cumva. 100%. Nu spunea despre nimeni care, mă, uite, domnule, ăsta a rămas cu coloană Ba vertebrală. da, au rămas o parte. Poți să-mi dai niște nume? Ți amintești? Bă, deci cine a rămas, care îl știi și tu, tata lui Adrian Lustig, Johnny Popescu, dacă auzi de el, Un general, cumva? da, care a făcut serii și astea, care a lucrat la cooperație cu el. A lucrat și după 90. A făcut după 90, a făcut toate structurile astea. Cine a mai fost așa care a rămas? Artiștii, că au făcut o scrisoare toți și toți ziariștii din Israel, majoritatea care au plecat și ăștia de aici, au făcut o scrisoare către Iliescu, că un om ca tata n-are și căuta. Au semnat toți poeții, toți pictorii, toți ăștia. Mai cu caracter, dar aia care erau politic, niciunul. Toți Da. Toți și-au rupt carnetele, și din familia mea și din prieteni. Și din familie? Păi cum? Tu aveai carnet? N-ai fost membru? Ai fost Aveam membru de carnet partid? de scuipat De pe elev. stradă, ce să? Nici de Nu, elev te n-am. întreb, că puteau să te bage. În îți ce dai să mă seama. bage? Da, m-a Puteai băgat. să ai ce Da, vrei tu. Dar tu ai făcut vreo zi de închisoare vreodată în viața ta? Că lumea așa are impresia. Și eu Numai le spun în, tuturor care mă întreabă, când a fost Serghei la închisoare la Frankfurt, nu n-a făcut închisoare. Acolo am fost puțin Puțin am am cochetat fost, cu dar reținerile. în rest, tu n-ai fost Nu. condamnat absolut Nu. niciodată. Nu. Fiind foarte abil. Ei, nu știu, nefăcând fapte, spune eu, nu foarte abil. De ce are lumea impresia asta? Și mă mai întreabă un lucru, domnule, zic, stai că sun pe Serghei să-l întreb, sau domnule, ce-mi place de Serghei, zic, stai că-i dau un telefon să... Păi nu, că poate o fi beat. Toată lumea are impresia că tu bei extraordinar de mult și eu le spun în privat, dar vreau să spun și la televizor, domnule, beam mult ca timp, pentru că bei câte 2 săptămâni, dar bea de 4 ori pe an, adică nu stă... Nu, dar după aia fac pauză. De exemplu, acum am băut o săptămână și acum... De Paște ai băut. De Paște, acum 2 săptămâni jumate nu beau nimic. Sau mai mult, depinde de perioade. Da, fac dacă sport, mănânc corect, lucrezi, mănânc pentru că tu faci, Păi dacă merg la filmări și asta, patima normal că asta nu pentru fac. film. Pe care... Nu am patimă. Ba, ai făcut și filme gratis pentru că îți place Care? la început. Nu știu, cred că ăla cu Horațiu, ai primit bani? Care Horațiu? Nu, cu Horațiu Mălăele știu că Cum ai să făcut. nu? Da, ai fost plătit și atunci? Nu știu de ce, aveam impresia că te-ai dus fiind foarte bun prieten. Nu. Dar îți place Nu să poți filmezi. nu te ia niciun regizor că, pe gratis că ești prieten. Că n-ai cum, pentru că la o filmare necesită foarte mult timp, foarte multă muncă. Uite, aseară a stat la ora 11, erau 10 grade, eu eram numai eu, că așa trebuia să filmez. La ce filmezi acum? Ce proiect? După Visul, ce proiect ai? La asta lui Bendeac, nunta. Și veneau ăia săracii la... În primul că trebuia să treacă un animal și trecea și veneau din 5 în 5 minute și îmi puneau o haină pe mine, că muream de fric sau asta. Adică, și stai dimineața până să termine, adică nu e chiar așa ușor să faci film. Nu e, n-a zis nimeni că e, dar îți și place, e clar. Nu prea îmi place. Filmul care mi-a plăcut cel mai mult cu tine și le-am văzut pe toate a fost cel al lui Mircea Daneliuc și un ghinion a avut filmul ăla, că n-a fost difuzat, Marilena. Bă, da, e peste tot. Acum, dar atunci la premieră a fost o problemă și n-a apărut imediat pe... Dar și ăsta e bun și ăsta a apărut peste tot. La ce te referi? Visul. La Visul, sigur, e bun și Visul, dar mie ăla îmi place cel mai mult. Însă aș vrea să te... Tu ești distribuit numai roluri de-astea de interlop, Da. semi-interlop. Da. Aș vrea să te văd într-un rol de bunic bun și blând.
nu mă ia nimeni. Dar ești bunic. Băi, știi Ce nu mai bunic ia? ești? Ce fel Știi de nu mai ia bunic ești? Că nimeni? aici Spune, vreau pentru să că- ajung. Stai De 2 fapt. secunde să termin cu asta. De exemplu, eu când mi-a dat și domnul Danieliuc rolul și, în fine, cu ăștia, fiind băieți tineri, am avut alt raport cu Saizescu sau cu Bendeac sau cu Da. zi. Aoleu, scapă numele. Horațiu, Cu Horațiu. care ți-e prieten. Da, din copilărie. Dar ăștia care nu mă cunoșteau, ei când mi-au dat rol așa, ei vorbeau cum vorbește unii, că și în ăsta multe sunt cuvintele mele. În Germania, la În Paris, visul? da, în alea. Înțelegi? Pentru că ei sunt oameni intelectuali care scriu și eu spuneam, bă, nu vorbește unii. Te referi la scenariu, că La nu scenariu, întotdeauna se pupă pe și atunci eu personalitate și vorbeam ai la telefon, improvizat pe da, el. eu vorbeam la telefon sau asta cum vorbesc eu, cu bă, așa, cu luața, cu așa, și făceau, da, vorbește așa, vorbește ce vrei tu, lasă, nu mai ai ideea, dar vorbește cum vorbești tu. Sigur că n-ai mai părea natural și n-ar mai fi credibil rolul. Nu vă supărați, aș vrea să vă dau un cap în gură, pentru că mi-ar face o mare plăcere. Nu cred că scriu chiar așa. Cam așa le scriu, ca să dau un exemplu. Da. Nu, ia vină mă, dă-te Oameni care spui tu că n-au trăit pe stradă. Păi n-au trăit pe stradă. Intelectuali, oameni care au scris cărți, au scris că... Auzi, apropo de trăitul ăsta pe stradă, eu merg des, sau mă Bă, rog, cu stai tine. că te lămurești aici, acum am vorbit toată. Eu am avut marele avantaj că am trăit și acolo, și cu carte, și intelectual, și alea, și pe stradă, și le-am combinat. Da, cunoști mai multe limbaje. N-ai fost Și niciodată tentat să candidezi la vreo funcție, la politică, pentru că eu merg cu tine pe stradă și e meeting, adică e realmente... Acum mă duc să-l ajut pe un prieten al meu de la Sighișoara, să iasă primar, că a rămas mut, a mers, nu câștigă nu mă laud, că până chiar deja deci am intrat am făcut în jumătate de oră 50 de poze, nici am putut sta la masă, mă coadă. Dar nu asta e important, s-a propus să candidez acum la primăria sectorului 1, unde ieșeam cu 75%, 85% făcut de persoane serioase. Da. Dar persoanele serioase nu mă interesau pentru că erau din anumit... Și de ce n-ai vrut niciodată? Pentru că nu m-am băgat niciodată, n-am avut nicio apartență politică, nici mic și nu am crezut în niciun... Adică dacă nu cred într-un partid sau în ideea care o are... Dar poți independent. Nu... Păi și independent ce faci? Că te mănâncă ăștia în 2 secunde. Și cine vine să-ți propună, știi din ce latură vin. Servicii? Și nu o să-mi vină mama să mă propune de la Cernica. Dar ți-a propus? Nu ți-am scris, m-a pus la masă, ies că eu m-am făcut sondaj să candidez la sectorul 1, că ies... Nu, serviciile ți-au propus vreodată? Păi, Având în vedere lumea asta nebătute în vârți în tot, adică cred că ai fi un spion foarte util unui serviciu. Nu mă bag eu. Că nu te bagi una, dar cunoști foarte mulți interlopi, dacă nu chiar pe toți. Da. Oameni politici pe artiști, sigur, ești în foarte multe medii complet diferite, aparent. N-auzi că au făcut sondaj și ieșeam cu... Și a spus, bă, că prima reacția mea zic, bă, nu, eu nu mă îmbrac, eu merg așa cum merg eu în training, vorbesc cum vorbesc, că pe așa te vrem. Că dacă te schimbi, pe tine te vor, nu vrei să vii la costum să vorbești ca Iliescu. Înțelegi? Și nu m-am băgat pentru că nu mă interesează și nu mă bag în viața mea. Dacă n-am fost niciun partid în nimic, ci mă bagă mă bătrân. Ai avut ocazia după... Că toată lumea mă face în continuu că comunist, că am furat, că am făcut... Da, ești un comunist bătrân, așa nu zice sunt comunist, nu, le-am explicat. Dar să știi că n-ai foarte mulți oameni care te boscorodesc. Eu am explicat, mă trag dintr-o familie de comuniști, dar nu sunt comunist. Și le-am explicat, dacă tata e pușcăriaș, sunt și eu pușcăriaș. Sigur că nu, da. Niște imbecili. Tu, ba din contră, cred că reprezentai capitalismul și pe vremea comunismului, da, că îți plăcea să faci. Ai avut simțul ăsta pentru afaceri întotdeauna. Povesteai cu oile. Dar am făcut înainte, toată viața am făcut tot felul de combinații. Dar tot timpul ai făcut bani și cred că ai stat pe banii tăi, nu pe banii familiei. Și nu mi-a dat nimeni nimic. Nimic? Nu. Asta pentru că reușisei să-ți faci Comportamentul ceva. meu a fost foarte frumos, foarte elegant. Singura constantă din viața ta este soția ta, Cora. De câți ani? Nu, asta cu anii la tine nu merge. Sunteți căsătoriți de câteva decenii. Mi-am învățat, bine, eu știu că... Da, căsătorit pentru o cauză, n-am luat nici casa și am rămas și cu ea. Cum v-ați căsătorit pentru o casă? Trebuie să o povestești pe asta. Păi pe vremea aia, altă imbecilitate, așa trebuia să, nu știu câți ai metri pătrați de om, nu știu prea bine. Și dacă nu putea să-ți dea o casă mai mare, dacă nu erau multe persoane sau nu știu ce dracu. Și înainte cu vreo câteva luni de Revoluție, am vrut să iau o casă în spate la Muzeul Antipa frumoasă și aveam și mă băgasem pe măsa sau pe cineva o chestie în astea. Trebuia să iei în spațiu, să fiți mai mulți în spațiu. Da, trebuia să fiu căsătorit. Da. Am mers, m-am căsătorit, fără nută, fără nimic. Dar era iubita ta? Da, dom'le, stăteam cu ea.
Deci te-ai căsătorit, mă rog, că... Nu ne căsătoream, ea fusese căsătorită, eu fusese căsătorită, ea nu vrea, eu nu vreau. Chiar dacă făceam copil. Socrul tău, care și el a fost o... Da, nu, din punctul meu de Doxă vedere, a căsătoria este Ți-a cel mai... plăcut socrătul? Păi, nu mă lași să vină căsătoria? A, zi. Din punctul meu de vedere, căsătoria e cel mai cretin lucru care poate să existe vreodată în viața unui om. De ce? Pentru că este o imbecilitate care te leagă o hârtie în fața unui derbedeu care o pamblică și spune și te pune să semnezi și după aia nu mai șucăre, nu mai asta. Pe mine m-a învățat când am văzut la Țiriac prima oară, când eram copil, că a venit el și a zis, nu, bă, contract. E cel mai bun lucru. Cu ce ai venit, cu ce a venit, nu ne căsătoriți, la sfârșit fiecare ceartă și-a luat lucrurile și a plecat, că ai văzut ce se întâmplă, eu am trăit pe pielea mea, ce la nuntă convingi, după aia cum te măscăresc la divorț și ce inventează și ce șucre și ce chestiile astea. Deci o imbecilitate. Și stai și ca bou îmbrăcat, vin toți, bă, ce frumos ești, bă, tu ești bătrân, ai mai 20 de morte, a, da, ce Mă, tânăr depinde ești. de câți bani ai, Serghei. Ce bani ai? Câți bani ai de împărțit la final, că sunt În așa. jurul meu la toți, dar în jurul meu 99% au divorțat și toți au avut aceeași probleme. La început frumos, mamă, și după aia, păi te duci și bei cola, păi nu beam cola și când mi-ai luat. Da, și după ani se întâmplă chestia asta, că Cu mi se cât- pare, ok, la tinerețe, Cu cât avansează, cu atât ele devin mai posesive și mai n-ai venit, n-ai făcut, ăla și-a luat, ăla a făcut, ăla nu știu ce, ăla nu știu ce, ăla nu știu ce. da, nu știu, mie mi se pare invers. Care? Care zice? Că pe măsură ce trec ani și îmbătrânești, nu mai ești atât de geloasă ca în tinerețe sau... Nu. Și încep Da, tot felul de raportez chestii. la mine, cred, și... Dar uite-te la toată lumea din jurul nostru care a divorțat, n-ai ce dragoste frumoasă și după aia împărțim că ai făcut aia, că mi-ai făcut aia, că ai făcut aia la persoanele publice, la toate alea. Bă, dacă te duci să divorțezi, ce mai eu, bă, divorțăm civilizat și asta. Eu când am divorțat prima oară i-am și spus, haide mă, Ați făcut petrecere de divorț. Dar n-a vrut ea, eu am Da, făcut știu. eu. Zic, bă, de la restaurant. Mergem frumos la restaurant, avem un copil împreună, bem, rămânem prieteni. Du-te, că da, du-te, mă. Dar de ce ai divorțat tu? A? De ce ai divorțat? De nevastă. Nu, asta știu. Din ce motiv ai divorțat? Nu știu, ea, Ea a vrut să divorțeze? și ea, da, și eu, nu știu. Cum și ea și eu nu știu? Nu pot să cred că nu știi. Era o relație toxică. Hai, asta ai învățat-o ulterior. Dar acum mai vorbiți? Mă văd cu ea, nu știu, ea are, vezi, o chestie, că, Da. deci, pe Smaranda o cresc, casă, vilă, le-am luat tot fete, le-am făcut, banii mei, nu ceapă ăștia că am furat, nu, n-am furat nimic. Am cochetat, dar n-am, așa, și o văd acolo, dă bună ziua și asta, dar pleacă, nu, o relație tâmpită, care nu înțeleg nici acum de ce. Le-am luat acasă, le-am luat alea, am crescut copilul la facultate. Poate a rămas Dar- cu chestia Cu ce asta. să rămână? Nu știu. Păi și după, pe când suntem acum fosile bătrâne, ea are 72, eu am 71, ce să mai ai? Mergi cu bani la tine? Acum da. Nu acum, în momentul ăsta. În general. Dom'le, de când s-a schimbat această tranziție, da, am și card de credit. Mhm. De credit, adică bani împrumutați. Nu mă, am card de să scot bani. Card, nu știu. Card de debit ăla, De când sunt debit. banii tăi. Nu când ne sunt luăm dintr-un banii cuvânt, băncii, te rog, termină, da. Ai făcut împrumuturi la bănci vreodată? Nu. Pentru investiții sau Nu. pentru chestiuni, nici pe firme, nici pe nimic. Nu. Întotdeauna ai lucrat cu... Cât ai câștigat cel mai mult dintr-o afacere așa, la secundă? Am câștigat. Na, nu știu, cred că cu terenul, un teren l-am văzut, cred că s-a câștigat vreo 1.000.000 și ceva. Banii tăi, dar doar al tău. Și ce ai făcut? Îi reinvestești, cheltui? Eu am reinvestit. Mhm. Am luat la copii, am aranjat toată lumea. Cum, normal ceva cu ei. Păi nu știu, Bă, poți să fii... majoritatea îi cheltui. Cât dai pe haine, de exemplu, pe lună? Pentru că tu te îmbraci într-un Mult, mare fel, da. adică ai făcut așa o balanță, nu știu, mă cheltuiesc 5.000, 7.000 de euro. Nu fac, dar vreau să cheltuiesc banii pentru că nu vreau să-i las. Cui nu vrei să-i lași? Adică dacă o mierlești, Păi ca dacă să mi-e zic să așa. meargă doamna Corina Corina e în soția. America cu, Hai, mă, nu cu poți să lumele gândești așa. mele, cu Rolex-ul meu, ăla îl calcă în ghit înainte. Mașinile și astea trebuie să fie la fel de... Cum ți-ai descoperit stilul ăsta vestimentar, așa, deosebit? Ce stil vede la asta, mă? Păi nu știu, mai e un stil extravagant de a te îmbrăca. Da, și ieri mi-a spus toți ea că mă îmbracă, am venit la filmare cu un training oranj și cu un ăsta și a zis, băi, e singurul care te îmbraci ca un cocalar, dar nu arăți ca un cocalar.
Crezi că mi-a zis de Nu, bine mie sau nu de mi se rău? pare că... Ți-a zis de semi-bine, Da. dar mie nu mi se pare că te îmbraci ca un cocalar. E că mă îmbrac cu alea curate, dar nu știu, așa îmi place mie. Cheltuiesc bani, adică... Bă, la vârsta asta știi cum e, te mai duci de 5 ori la mare, mai faci 5 revelioane și te-ai șutit. Ce să mai faci Ți-e cu frică banii? de moarte? Nu. Deloc? Păi dacă mi-era frică, La făceam cât ce am iubești făcut. tu viața? Păi dacă mi-era frică... Aia ai ce- făcut din inconștiență la tinerețe, dar acum, Cine ți-a dacă zis ar că e fi... inconștient? Am fost foarte Cred. conștient. De mic am fost conștient. Cum n-ai avea niciun regret să mor mâine acum? Uite la mine pe canapea Nu, să facem... acum nu, dar, de exemplu, eu dacă ce am avut în familie cu să stai așa, ca să stai să nu mai știi ce ești, să fii plantă, să fii alea, asta da, de nu, acord. pastilă, mi-am și aranjat. Nu Dacă stau s-ar eu. întâmpla ceva să paralizezi În sau clipa să nu când mai mai pot poți, să merg, nu mai pot să beau, nu mai pot să eu citesc. te-ai eutanasia. Da. Păi ce să fac? Stau ca bou să nu știu ce e cu mine. Îi încurci și pe aia, mă. Încurci și copiii sau familia sau cine stă cu tine. Dar în afară de... Știu că ai un os în plus în cap, crescut greșit un Mi-a pic. crescut un os în cap, da. Da, pe care îl... De acolo am inteligența. Da, e Pentru vizibil. că, bă, creierul când e așa preia altă parte și la mine a luat partea mai mare. A preluat inteligența. Știu că o dată pe an îți faci Da. un control extrem de amănunțit La în tot, Germania. numai acolo. PET se cheamă, Inimă, PET scan. alea. Uh, Ieri am venit de la inimă. și ești perfect sănătos, în Da, afară dom'le, de... pentru că eu nu? recomand la toți, pentru că vezi că, uite, și azi mă certam cu cineva la telefon, bă, frate, după o anumită vârstă, dacă ești băiat inteligent, o dată pe an îți faci analizele, mă, frate. Tot. Da. Prostată, rinichi, inimă, creier, plămâni, tot. Înțelegi? Pentru că dacă o preiei din timp și la medicina care acum, că eu mi-am pus stentul ăla, nu că trebuia să-mi pun stentul. Nu că eram în nevoie să mi pun acum. A apărut asta cu inteligență Artificial. nămol, cu din asta, da? Înțelegi, cu nămolele astea, m-am dus la aia, foarte mișto, îți arată inima pe toate părțile, fiecare milimetru, ți-o Și era învârte. un început de îngroșare, nu? Sau... Nu, mi-a arătat puțin pereții lateral că sunt puțin schimbați la culoare. Și m-am dus acolo, am întrebat care e cel mai bun din țară. Înțelegi că eu mă duc la plată și cu cei mai buni. Nu mă duc să mai au o boală în asta. La spitale de stat. La spitale de stat, da. O să... Ce? Mă rog, oamenii, majoritatea, merg la spitale de stat, că nu-și Se duc la permit. da, eu ți-am spus că mă duc eu, că Da. am avut posibilitatea, adică că nu mă uit la bani. Da, La sănătate. când vine că vorba de sănătate. M-a da. costat că și aici o aberație la statul ăsta român, la Încet. imbecile ăștia. Dacă faci infart sau asta, îți pune stand după gratis. Dacă nu-l plătești, e 5.000 de euro. Da. Adică stau cu o cretinitate, m-am jurat cu ei. Adică trebuie să fac infartul ca să mă ajuți? Ajută-mă preventiv, boule de stat. Da, nu cunosc. Păi cunosc eu, dar asta-mi veni ca să-ți povestesc din tainele spitalelor. Da, Stai să vezi. Și m-am dus și le-am dat la și el mi-a spus, bă, într-adevăr ai 60%, zic, la cât se schimbă? 75 spre 80, dacă se înfundă. Și zic, și ce, dacă vrei ți-l pun acum, că oricum îl plătești. Zic, pune-mi-l acum, de ce să mai stau eu Da. încă, să stau să mă gândesc, bă, dacă se înfundă, nu se înfundă, să face, nu se face. Deci puteam să mai stau 5-6 ani sau puteam să mierlesc fără să mai pun fără stand-ul. să pui stand. Da, așa mierlesc cu Dar stand. ești în tratament, iei pastile zilnic? Da. Ei, de tensiune, de inimă, de Da. potență? Da. Ți-am spus cu gemule, nu știi cu gemule. Cum? Cu gemule, nu știi. Nu știu. Am niște... o să... Nu se poate spune la Și televizor. bă, da, e și pentru ea și pentru el. A, niște gemuri din asta de... Cele mai tare. A, nu, Toată hai lumea te cu rog, miere, nu, cu nu vreau borcanul să... de gem. De ce? Am înțeles. Nu. Mănânci un La sandwich, mine a fost... mănânci un sandwich și te uși pe pereți. Da, ești imagine la acea companie, înțeleg. Da, dar cum e asta cu cine? inima? Că nu prea e Păi indicat, astea cred. toate sunt naturiste. A. Câți ani are Luca, nepotul tău, acum? 16 ani. 16 ani. Da. Ce zice? Ce relație ai tu, bunic, nepot? Tovarăș bun, domne, cu mine. Tovarăș, da. nu? Cum Da, ai și un fost? șpriț și asta, da. Și cu Smaranda, fetele tale au crescut în restaurant. Păi nici asta nu spune bunicul sau asta. Tot Serghei, Serghei spune, nu? Mai la câteodată, băi, bunelule. Își cere bani, Dar le dau eu, nu trebuie să-mi le ceară. dai tu. Da. Îi faci buget nepotului?
La mine nimic cu buget. Ce au nevoie, le-am luat case, le-am luat mașini, le-am luat tale, le-am luat tale, le-am luat tale. Au nevoie de bani, le dau bani. Dar își câștigă. Smaranda a ajuns pe spatele ei, economist principal la metrou, Mhm. muncă multă, dar și bani. Ana cu facultățile și cu doctoratele și cu alea Câte și- facultăți are Ana? Nu știu, cred că vreo 3. Și cu YouTube-urile tale și... Deci cu YouTube-urile mele, cu YouTube-urile. Da, ea te filmează. Tu știi să postezi Nu, pe... dar ai văzut că am de 2 zile Waze. Dar cum ai Waze? Că tu n-ai Păi smartphone. nu, dar mi-am luat una, că nu putea să ajung, că e crimă. Și am învățat cu Q cu Vai, dar mi le programează, bine, mi-am luat cu verbal, că nu știu să fac cu alea. Marabănică, du-mă, hau, la tine, înțelegi? Da. Și am învățat, am făcut repetiție 2 zile acum și îl închid acum în mașină, îl deschid și numai Waze-ul. Dar pe ăsta nu Nu, pe... dom'le, am unul în pe mașină, mașină, care da. vorbește cu mine. Da. Du Ioana, La telefonul ăsta nu renunți niciodată, nu? Păi Nu. dar nu știu să fac nimic, că și acum pe drum, că de-aia am făcut, că mi-a părea jos și până m-am chinuit eu să văd că să schimb destinația, că nu știu, că mă duce pe nu știu unde, nu știu, și am observat pe ăla că nu mai mergea săgeata aia. Nu râde, dom'le. Înțelegi? Da. Și acum vorbesc cu el, știu să-l aprind și îi spun, du-mă la penitenciar, bine În ce cometele. limbă? În românește, nu? Român am luat. În română, da. Dar de ce nu vrei să-ți iei smartphone? Măcar ăla pentru l-am. WhatsApp. Păi da, pe ăla înțeleg că e dedicat Waze-ului. Păi și ăsta are WhatsApp și asta, dar nu știu. Pe ăsta e WhatsApp? Ăsta este făcut acum cu toate astea. Are internet? Da. Ah, ok. Deci tot nu știu să fac nimic. Păi nu știu, tu nu ai WhatsApp. Nu. Păi atunci nu are WhatsApp telefon. Păi are, dar nu știu să fac. Mhm. Te depășește chestia asta cu tehnica. Tehnica, da. Oamenii zic că de zgârcii nu-ți iei, că altfel dacă vrei să iei unul cu butoane, îți luai, nu știu, vertul. Păi n-am din ăsta, mă, dar nu scăde ăsta. Nu. De câți ani nu ți-ai schimbat numărul de telefon? Niciodată nu am schimbat. Ce faci acum? Îți scrie cineva? Da. Cine? Am pus... Serghei încearcă să citească. Ia Nu. zi. Un număr de... Mi-a pus un număr de telefon. Cum? Mi-a pus un număr la mașină. Am numere de... alea de... Ai parcat greșit sau ce? Nu, dom'le, am numere provizorii până o scriu. Aha. Ți-ai schimbat mașina recent? Yes. Ce mașină ți-ai luat acum? Mustang decapotabil. A, păi nu dar l-ai de o... Ăla nu era decapotabil. A, nu era decapotabil. Mhm. Și ăsta e mai nou. Care e mașina visului? Ești pasionat de mașini? Nu mai schimb asta, nu. Nu mai schimb până când? Păi până iau ascensorul, pe cât să... Dacă mă găsesc că mai 5, 6, 7 ani. Așa Pe pesimist. unde să mă duc după aia? Câți ani ai tu? 70 Păi cum să mă duc la 80 de ani pe plajă, eu mă întorc cu prosopul, să mă uite Dar la de ce? soare, să mă Uite, Ion gândesc. Țiriac a fost cu Loret pe plajă la Da, 82 mă, dar de Ion ani. Țiriac a avut o viață, că îl cunosc foarte bine, o viață echilibrată, sportiv, mănâncă, doarme, nu face niciun abuz, nimic. Nu te pot compara cu... Dar tu așa pesimist ești, te gândești că peste 5, Cu 6, Gogu 7 Strigoi. ani nu mai poți să mergi la plajă și că nu o să mai poți să fii Păi activ? te lasă amortizoarele, te lasă alea, unde să te mai duci, nu? Da, ai dureri la ceva sau Da, mă doare. semne? Ai zis că ești Mă ok doare. cu analizele. Nu, mă, dar trebuie să ajungi, nu? Da, sunt oameni care trăiesc și pe 110 ani. Nu știu, Da, nu mă, m-aș n-am gândi făcut la așa. 20 de ani primul început de ciroză. E, asta oamenii nu știu Vezi? acasă, că e șocantă chestia. Dar de atunci, de când ai făcut la 20 Nu, de am ani, ținut... și toată acum viața ai am, ținut Nu, regim. dar am Tu ficat înainte să bei, iei niște pastile. Nu mai au alea, gata, Nu mai am iei? alergie, de alcool, nu Dar mai ai făcut ani de zile acest Am de zi, acum tratament, beau, pentru că dacă vrei, acum avem. ciroza pe care ai avut-o, așa, începutul Nu, de dom'le, dar ți-au ciroză. explicat la toți, am explicat și pe asta. Da. Eu după ce beau o săptămână și asta, dar beau. Da. Ai văzut cum vin. După aceea mănânc numai fructe, le iau medicamente, ceaiuri hepatice, mă odihnesc, adică nu o țin... Că ficatul e organul care se regenerează. Da. Asta pentru că te simți rău? Te și Nu. simți rău? Nu, pe știi că asta a fost boala mea, tot timpul că mie mi s-a făcut rău, de-aia beam câte o săptămână, două, că eu aș fi vrut să-mi fie rău a doua zi sau a treia zi, că tot să lasă și eu luam brigăți după brigăți. Care începe? Cădeau, care începe? Până am căzut eu. Nu încurajăm La chestia aștept, nu, asta nu, cu băutura. Eu cel nu. puțin nu încurajez. Nici eu.
cu Mădălin Ionescu, Voicu Ionescu, cu Mădălin Voicu, Amândoi o boală congenitală. vrei, pe amândoi ai? Nu, unul, Mădălin Ionescu are boală congenitală, eu nu mai am nimic cu el pentru că n-a fost așa o chestie, Da, nu m-a rănit pe mine. da. Nu, Și cu ăla niciodată. niciodată nu te vei împăca? Nu. Da, mai încerca lumea pe lângă tine să te A împaci. încercat și el. Mi-a scris. Ce ți-a scris? Nu știu, bă, țigane, că nu-ți trece, nu. Eu citind foarte greu, cum a spus el, că dacă eu scriu o mână transpir, am refuzat să citesc, deoarece nu știu să citesc, cu aceea a zis. Și nu mă interesează Dar motivul motivul. real, că eu Nu se poate spune. Nu se poate spune la Nu, televizor. că sunt copiii lui care stau cu mine, care fosta lui soție care stăm Adriana, împreună, da. toate vacanțele, toate astea, stăm la Snagovul unul în altul, adică 24 cu 24 ne vedem. Și, na, într-un fel, e mama copilor, nu? Deci, practic, tu ești cel care n-a putut să-l ierte, nu a acceptat Dom'le, mâna știi întinsă. că eu mă șucăresc foarte greu și poate să-mi faci asta. Dar pe două persoane, pe ăsta și pe Jean, nu m-au vrut niciodată. Și ca comportament și ca asta, adică, în primul rând, să fim data prietenie, vezi că am fost printre puținii care nu i-a schimbat tranziția, ca să vorbesc ca ăștia. Da. Și am rămas la fel, ca și înainte și ca astea. Nu m-am mișcat nimic, nu m-am schimbat nimic, nici banii, nici fără bani, nici astea, nici putere n-am vrut, nu m-a interesat. Zici, de ce nu ți-ai pus niciodată aparat dentar să-i faci așa ca de Hollywood? Să nu Pentru mai... că dinții mei, dacă ții minte, cu toată presa și cu toată lumea m-am înjurat, că toți se luau de dinții mei. Da. Păi de Și asta aveam zic. motiv să îl înjur. Că toată lumea spune, bă, pe dacă vinul spune, bă, ce deștepte și inteligent, ce zici, da, mersi. Dacă însă luau ce dinți ai, luați-aș dinții, luați-aș talentul, luați-aș... Da, da. Deci din cauza... Nu, și dinții m-au caracterizat. Am cucerit foarte multe. Da, poate te ajutau la dicție acum Am în cucerit foarte actorie. multe femei cu dinții când băgam euro în dinți și făceam așa. Dar tu pare așa că, uite, eu am zis despre Zizi, domnule, ăsta a avut, dacă a avut 3 mari iubiri toată viața lui, prima nevastă care, deci eu știu teatru Cum am acum avut că n-a 1000 fost. de... N-ai avut iubite, n-ai avut... Nu. Ai avut... Nu. Teoria mea care era asta cu plata. Vorbești foarte mult despre gagici și despre așa, dar ești un Dar eu om nu vorbesc. fidel în relație, nu Da. ești... Păi, serios. Da, dom'le, da. Adică nu te-a surprins presa cu modele, cu de-astea de la televizor. Păi tocmai că m-am ferit tot timpul de modele și... Du-te de aici, te-ai ferit. Nu e adevărat. Nu Ce? ești fidel familiei și idei de Așa familie. vrei tu să asimili asta? Nu, Sunt fidel așa familie. este, că știu. Dar vrei să pari tu. Nu, da, sunt fidel Câteodată familie. exagerezi cu Nu. poveștile astea. Am spus că tot timpul n-am avut gagici, am cu bani. Că... Dar generația asta tânără, că tu ești foarte activ pe TikTok, pe YouTube, Pe TikTok pe îi sparg. Instagram. Da, am văzut că ai foarte multe vizualizări și stai și filmezi. Adică ești filmat, practic un gen de reality show așa. Acolo nu sunt cenzurate momentele, adică poți să dai absolut ceea ce vrei. De exemplu, la YouTube mi-a tăiat monetizarea. La De cum ce? vorbesc. Pentru că vorbești, Da, pentru că și- spui prostii. Și nu mă interesează. Pe asta înseamnă că te-a raportat cineva. Mă raportează, da. Da. Dar publicul tău este mereu extraordinar de tânăr. Da. Adică copii de la 14-15 ani, când încep să te descopere Pentru că și-au așa... dat seama că sunt foarte inteligent. Nu e vorba de asta. Este să E știi vorba că de ce? mulți realizatori de televiziune te-ar invidia pentru treaba asta. Că e foarte greu să atragi tineretul. Foarte greu de la o Pentru vârstă că sunt încolo. deschis, Mhm. mă comport ca ei, adică n-am harfe în astea de să dau pilde, să dau exemple. Ai văzut că sunt ăștia la vârsta mea. Eu la vârsta mea mâncam, învățam, tu stai în cap la aia. Eu la vârsta mea eram la fabrică, tu nu faci nimic. Eu n-am pildele astea, eu le spun la vârsta asta, sunt exact ca la vârsta voastră. Nu mă duc la fabrică, nu dau pilde, nu. Și stau cu ei la șpițul, stau seara, fac caterincă și am caterincă. Cum ți-a venit ideea asta cu TikTok-ul și cu Instagram-ul și cu Ana, fiica ta cea Ana are mică, da? mele. Nu, are niște nămoale astea, camere, lumini. Tu practic ai o emisiune care se dă pe Facebook în fiecare Da, joi dom'le, sau... am pe, nu știu, de 2 ori pe săptămână, Da, pe Facebook, pe TikTok și pe Instagram am învățat acum. da. Nu știu ce, dar
Îl spun foarte Și sigur. ce teme? Ce Instagram. vrei tu abordezi, nu? Teme În artistice. general, nu, dar în general să știi că, uite, eu nu mă uit când vorbiți foarte multă politică. Asta vreau să te întreb, dacă faci exerciții de dicție la roluri. Nu, domne, nu. Nu. Pe rolurile mele sunt cum vorbesc eu. Da, cam da. Da, înveți scenariu? Adică îl citești? Repeți cu Păi și cum vezi, regizorul? pe asta în visul e după Shakespeare sunt replicile. Nu. Mai știi vreo replică din visul? O, iubite, zic, adesea am venit la tine să-l văd pe, nu știu, nu mai știu. Dar m-am Mă? dus... Mai zi o dată că m-ai pierdut. Ia stai frumos. Nu mai spun. Te rog, o, iubite, zi, de adesea zi. Adesea am venit la tine să... Iau de la cap. O, iubite, zic, adesea am venit la tine și buzele tale, ăla era după zid, nu știu cine, cum îl chema pe ăla. Mă, nu-mi povesti filmul. Nu-mi povesti filmul, Bă, spune replica. Da, când m-am dus la... Că știi că am filmat la Pârnaie. Da. Muți. Erau artiștii ăștia tineri de mare talent, nene, mare. Logican, Lupu, bine, unui director de teatru, premii internaționale, adică generație nouă, tare tot. Dar ei nu mă știau pe mine ce sunt capabili și astea, că ei nu sunt actori mari de tot, astea se uită prin La capatos. pictoacele tale și la capatul, Da. la tine și la mine, care ai fost refuzată. Da. Înțelegi? Și când am ajuns acolo, toată pușcăria, oh, Serghei, urlete, țipete, bă, te-au luat, nu bă, sunt cu filmul. Când am intrat acolo, la Racova, cum spuneai, că nu spun Racova, înțelegi? Cum spun, Racova? Racova. Unde ai fost cu mete? La Coclea. La Lădițe. Și cu comandantul și când ne-a băgat pe toată echipa, că nu poți să mergi prin Pârnaia Da. cum vrei. Și toți ăia înjurau pe comandant, îi făceau, Serghei, ne-a dus pistoale, dă un cap în gură comandantului și așa. Și ăștia, tu ai făcut pușcărie? Nu, pe tu te cunosc toți. Zic, nu știu. A te întrebau actorii care nu știu cine e. Mamă, dar toate fetele au început să rupă la fugă, că veneau să mă pupe, nu-i cunoșteam. Da. Treceau la pachete și mă vedeau, Serghei, pupături și astea. Regele nostru, șeful nostru, și că am făcut pușcărie. Da. Câte zile ați filmat? Mult. Și la film au rămas muți toți și șefii penitenciarilor. Că am făcut primul film în pușcărie, unde au venit vreo 90 de pușcăriași să vadă filmul. Acolo, la ei. Să știi că am înțeles mai bine filmul decât ăștia în sală normală. Ei, nu Fără zici așa. catering. Filmul a avut succes. Păi nu au înțeles, că eu înțelegeau și partea de pușcărie și partea de libertate și aia. Că eu în film acolo, eu la un moment dat vreau să mă duc la pușcărie, că era mai liber în pușcărie decât afară. Că filmul e cu substrat, cu gândire, nu? Filozofic. Filozofic, da. Da. Dar cum ești convins să accepti un rol într-un film? Trebuie să-ți placă scenariul? Trebuie să-ți placă regizorul? Da, dacă îi cunosc pe regizor, pe ăștia, dacă am adică dacă văd, na, Bendeac, mi-e plăcea Bendeac dinainte, dar am avut o relație de cum ne-am fi cunoscut de o viață întreagă. Bine, el mă urmărea, că el m-a și imitat. Da. A știți că cel mai greu de imitat sunt eu. Cum te înțelegi cu Bendeac pe platouri la filmări? Bă, e genial omul. Și de cum să spun, adică popular cu lumea, glumește, adică nu face nicio harfă de regizor de alea, adică cum ar fi normal. Îi accepti indicațiile astea? Păi, regizorul face filmul, nu actorul. Nu, că spuneai că, de exemplu, sunt situații în care... La toate, regizorul face, nu actorul. Nu, spuneai Pentru că, de exemplu, actorii care joacă mult în teatru și în astea, că de asta nu prea vor să iei la filme, are un automatism, adică joacă într-un anumit fel. Înțelegi? Și atunci regizorul te îndepărtează de chestia aia sau de chestia aia sau de chestia aia, nu? Spuneai că replicile le modifici de cele mai multe ori, dar indicațiile regizorului Deci, le respecti. el ce se întâmplă? Mai ales la mine, care știi că eu silabisesc. Ce-ți place să zic? Nu, mă, dar dacă îți dă un text care ți-l dă, te gândești și vrei să-l spui exact ca acolo. Dar ei ți-am spus că scriu greoi, mai ales pentru rolurile mele. Câte milioane ai în cont? Niciunul. Ei, nu cred asta. De lei am. Că tu ești cumpătat. N-am eu, banii eu am... Sunt toți investiți chiar? Nu, eu am banii mei, ca alea. Restul Cora, păi face, cumpără, face. Acora este șefa la bani, ca să zic așa. Eu sunt la relații și el la bani. Nu, eu am banii mei separați. Ce mi-au eu pe reclame, pe filme, pe astea, pe ale mele. Aceea nu-i aduci în casă, nu Ăia sunt... i-am pe card.
Aha. Că de-aia știu cu cardul. Nu se aduc la familie. Să spun cu cardul? Să Da. mă fac? A? Da. M-a pus să scot 4.000 De lei sau de euro? de lei. Da. Că atât aveam Voie. voie. M-am dus foarte sigur pe mine, am băgat cardul. Bine, tot zic că am băgat cardul la Catena. Toate le pretișul meu. Și am făcut cu 4-0, nu cu 3. Da. Și nu mi-a dat. 40.000 ai încercat să scoți. Da, nu știu. Deci așa. Zic, n-are tonomatul bani. Am băgat, am făcut 3 tot cu 4-0. N-a vrut să-mi dea. L-am luat la picioare și l-am blocat. Lumea în spatele meu. M-am blocat. Zic, nu merge. M-am dus în tufe. Nu cu ăla. Cât 0. Că am blocat tonomatul când am apăsat pe toate alea. Am stat ascuns și a revenit aparatul. Am băgat și am scos. Și toți dobitoci, bă, prostule, băga cardul de la Catena. Dar nu ți-a dat banii. Pentru că tu ești în vârstă. Deci m-ai făcut să râtare. Bă, m-au derutat cu asta și acum am mari probleme. Da. De la banii vechi la banii noi. Eu fiind bătrân, îi țin pe aia Zici vechi. milioane, nu? Da, mă, că m-am dus la magazin și plasma era 10.000 de euro, am calculat eu repede, rapid, foarte rapid, 1.000 de euro, o de aia mare. Cum 10.000 de euro, 1.000 de euro? Ea era 10.000 și eu am zis că e 1.000, Da. că am pus eu puncte. De lei sau de euro? Euro! Așa. Că spunea 3 mai pui un punct, 3 mai pui un punct, că am pus puncte, Da. zic 1.000. Zic, iau 10, mamă, vezi ce le vând, ce fac, nu știu. Fugeam aia cu căruțul, Serghei, dar 10 băgam aș gura voastră. În străinătate. Aici, mă! Și era în lei, dar eu calculam în euro. Și ajung la casă și ăla cu căruțul după mine, Nea Serghei, este cu ulește în mașină, stați bă băieți să plătesc. Și dar tot spunea niște sume. Zic, nu înțeleg, spunem în euro. Aia, 10.000 bucata. 100.000. Stai puțin că mă dau bani la mașină și mă întorc. La revedere, am stat cu plasme la casă. Dar Și acum râde aia că mă vede. tu ce intenționai? Să cumperi 10 plasme care credeai că sunt 1.000 de euro? Care, și eu știam să că le fac vinzi? mult, să le revând. Fiind Să le negustor. revinzi. Și că în România ele aveau o reducere așa Aici. fantastică. Nu am făcut eu ca zic, erau unele mari care aveau de toate, că știam ce, bă, asta costă mult. Ce Dar fac? vreau să povestești pe asta și cu asta să încheiem. Nu. Apropo de... Nu. Deci pe prima soție n-ai recunoscut-o în dimineața după petrecere că avea niște rochii cu care ai zis Era că vrea vaporoasă. era vaporoasă. Dar nici pe Cora ai confundat-o cu Iisus Hristos într-o noapte. Da. Poți să povestești pe asta, că pe asta nu știu dacă ai povestit-o la televizor. Eu știu că o știu. Da, m-a ars atunci. La munte, zi frumos. La munte, așa, da, la povesti. munte, cum încep tu. Dar nu era Paștele, era la munte și aveam o vilă care era foarte, era vreo 200 ceva de metri, care urcai pe niște scări așa, pe drumul care ducea la Cioplea, Da, în pădure. îngust drum. Drumul ăla prin pădure, că nu era că îngust, că nu mă speria că era îngust. Copiii, eu eram normal de Paște să consumă, hai la biserică de Paște, hai la biserică de Paște. Nu merg, bă, că nu știu ce, că nu știu ce. În fine am mers cu ea și avea un laser și mi-au dat laserul, eu fiind foarte inteligent, o băgam laserul la oameni La în ochi. biserică, la credincioși care... Da. Băteam babele așa, alea se întorceau și o curpătoare de minori. Adică glume de... Școală de corecție. Da, tot să ia arză-te-ar focul. Că toată lumea m-a blestemat, înțelegi? Mergând spre casă, îi găsesc pe niște tovarăși mei care aveau o vilă închiriată sus la Cioplea. dar unde, cum, discoteca, al lui Pepe și al lui, cum se numea? Nu știu. În fine, Office. Da. Acolo, vin eu acolo. Eu acum cum să mă șutesc, înțelegi? Că De acasă, noaptea de Paști, să fugi de acasă, să fugi la de acasă, disco mă club. șutesc la ea, da. Da. Am mers acolo, toți acolo, au ciocnit, nu știu ce, eu m-am făcut că dorm la televizor, s-a dus Cora cu Ana, Să se culci. da, și am tuns-o. M-a auzit Ana, a zis, mamă, la pleacă, era dimineață, îți dai seama. Și eu cum m-am dus cu mașina să o întorc în pădure, înțelegi, că am urcat scările așa, m-am dus cu mașina și era aburit. Și era pe jos, era Tu în pădure. beat fiind, da. Da, treaz. Și era Se zăpadă aburise așa pe și interior, aburi. da. Da. De dusem drumul și cu geam, nu mai știu până era aburite aici, pe alea. Și când am întors așa în pădure și când am luat-o înapoi,
ea a venit cu ăla care avea o pijama albă până aici, așa. Comașă de noapte. Da, pijama desculță cu părul la negru așa și era așa în mijlocul străzii. Să te oprească. Da. Și eu zic, că m-am uitat desculță cum era, zic că era zăpadă așa, ca buria cum era dimineața în pădure, zic, Hristos m-a turnat. Auzi ăștia că s-a arătat foc, m-a luat ăsta și îmi făcea semn așa cu mâna, adică să merg acasă. Și zic că ăsta mă pune să mă arunc în prăpăstie, să vezi ce o să râdă fraierea. Nu mă era frică că mor, dar râd A, tu fraierea. credeai că ai o halucinație și că ți-a apărut Nu, Iisus am zis că a apărut ăla, Hristos. că știi că mi-am dat seama? Că ea tot țipa acasă și că am auzit vocea, mă pot să vorbesc cu vocea lui ăsta, înțelegi? Dar seama că întorci din pădure, mă întorci și vezi în mijlocul străzii așa, desculță și cu mâna așa, zic, m-a luat ăla, am făcut Caterinca toată seara de el, m-a turnat. Și mă gândeam, zic, cum o să râdă fraierea că m-a pus să mă arunc cu mașina. Bine că m-am urcat cu mașina, că făcea semn așa, dacă era mai... Da, ai ascultat-o, te-ai oprit. Nu, Pe când n-ai am auzit mai vocea. plecat. A, ce, pe nu știi că am plecat acasă? A doua zi, toți plecau Nu. de spaima aia cu medicamente. Făceam pe mine A, în te-ai continuu. speriat atât de tare. Pe cum să mă sperii, mă, că făcea ăla, eu arzătea focul, toată lumea focul ăla făcea... Uite, mă arunc ăsta în prăpastie, fraierul acum, ce m-a prins, ce m-a turnat pe mine. Asta n-am știut că Da. ați și plecați, întrerup concediu. Nu, a plecat a doua zi toți acasă și eu am stat vreo până seara cu Cu pastile. Hexafor, cu alea, cum se mă... Deci până la urmă ascult și de Cora, că vrei, că nu vrei, Am când se ascultat. transformă în Îți dai Iisus seama că Hristos. m-am căpiat și când am auzit-o și vocea ei și a zis, da mai, Serghei, mulțumesc mult că te-ai N-ai pentru trezit de ce? vreme, că ai venit de vreme și pentru discuția Un asta timp. care ai venit la timp, cum ești Deci cât întotdeauna am avut punctual. o oră jumate de acolo. Sunt convinsă. Îți doresc multă baftă cu filmul ăsta, să mă chem la premieră, că de data asta vin, că nu o să mai fiu... Stai că lansez vin. Orice lansez, vin. Lansez 3 sticle, am putea să spun, acolo cu fața mea. Stai că am și o lansare dacă lansezi. Ce lansezi? Un satelit? Ți-am adus ceva cadou de la Gili, Gili, cine? Bozo. N-ai avut niciodată? N-ai... Ce e asta? Bozo e câinele lui Niște Ana. parfumuri de cameră foarte, foarte mișto, făcute în România la o fabrică din Vâlcea. Și la ce, cum le pun? Sunt bețe din acelea. Poți să te te uiți dacă vrei. Da, bețena, că am văzut că mă duc la Cora Sus, are bețena asta de tot timpul și că ești în Miros India. ești în alea, extraordinar de frumos și durează mult. Fac un voodoo cu ele. Vă pup, vă iubesc pe toți telespectatorii acestui post și nu vă uitați la mine sau uitați-vă la mine și nu faceți ce spun.